Neața, astăzi vă iau cu mine la Pilates pentru că am descoperit un studio nou în zona Pipera și vreau să vă arăt cum decurge un antrenament. Am ajuns la Yara Wellness, unde ne aștepta Sami, instructoarea cu care vom lucra astăzi și eu și prietena mea Ramona. Așa arată studioul, e fix vibe-ul ăla de time for myself, mi se pare super girly, cozy și super instagramabil. Au 3 aparate reformer, un Cadillac, iar pe lângă zona de Pilates, la Yara găsiți și o mini sală de fitness cu antrenor și chiar și masaj, deci e spotul perfect și pentru workout, dar și pentru relaxare. Am început antrenamentul și îmi place că poate fi personalizat, trebuie doar să-i spui instructorului ce vrei să lucrezi și dacă preferi ceva mai intens sau mai light. Sami e mereu atentă și are răbdare să explice fiecare exercițiu și să adapteze antrenamentul după nevoile tale. Noi am cerut exerciții de începător, dar tot am făcut febră musculară. Apoi am trecut la Cadillac și după demo-ul lui Sami am încercat și eu ceva, nu știu ce, dar am încercat. Overall, pentru mine a fost o experiență mult mai mișto decât antrenamentele de grup din alte locații. E mai personal totul la Yara, așa că dacă vă place și vouă vibe-ul, aruncați o privire pe Instagramul lor și de ce nu, poate ne vedem la un antrenament. Bye!